Salut, salutare, oameni buni! Astăzi o să facem un nou episod în care o să băgăm o farsă la telefon, deși n-am mai făcut de multe episoade. Ok. Dăm aici. Sunt la telefon. Difuzor. Alo? Salutare, măi creștine! Ce? Te-ai îmbătat aseară? Poftim? Te-ai îmbătat aseară? Cine e la telefon? Anonimus. O să merg cu tale. Au sunat-o anii 60 să-și ia omul înapoi. Omul de serviciu înapoi. Hai, mă. Nu mai spune. Bucărești? What the fuck? Da, bine. Papa, săptămâna asta o să facem multe episoade ca să recuperez. Mă rog, o să încheiem acum înregistrarea. Ciao. Nu pot să stea.